Doamnelor și domnilor, bună seara! Sunt Margareta Răducanu și vă invit să urmăriți emisiunea Noi despre Noi. Invitații din această seară sunt Fadei Nagacevski, avocat, bună seara și bine ați venit la noi în platou. Și Sergiu Tofilat, expert în domeniul energetic. Bună seara și vă mulțumesc pentru că ați acceptat să veniți la noi să discutăm pe o temă destul de importantă, după părerea mea, pentru că ține de interesul fiecărui cetățean. Dacă la sfârșitul lui aprilie s-a abordat foarte aprig această temă, acum revenim la ea pentru că nu știu din ce cauză se lasă uitării și nu se pune accent pe o informație care a apărut în presă și este destul de importantă și guvernanții se fac plouă sau cei care sunt responsabili de aceste informații ca ele să ia o continuitate legală nu întreprind nicio acțiune. Și vom vorbi despre fără de legile întâmplate la Red Union Fenosa, despre raportul ANRE făcut apărut în presă la sfârșitul lunii aprilie, dar ținut în secret mulți ani, pentru că el este pe anii 2010-2012 în activitatea întreprinderii Red Union Fenosa pe perioada aceasta. Vreau să vă întreb, dragi invitați, deși activitatea furnizorului de energie a creat pierderi esențiale cetățenilor Republicii Moldova, de ce nu a fost pornită până la moment nicio cauză penală? Pentru că eu astăzi nu s-a autosesizat nicio instituție. Eu astăzi am încercat să sun la CNA, la Procuratura Anticorupție și la alte instituții și din toate, doar Procuratura Anticorupție mi-a spus că are în gestiune un dosar în baza articolului 335, aliniat 1, cod penal, în care sunt investigate pretinsele fapte ilegale din cadrul Red Union Fenosa, semnalate de unele instituții de stat. În cadrul investigației a fost verificat și raportul ANRE, însă revizia economico-financiară efectuată nu a confirmat suspiciunile invocate în acesta. Silvia Radu nu a avut nicio calitate procesuală sau statut în dosarele aflate în gestiune. Am citit cuvânt în cuvânt ceea ce a spus purtătorul de cuvânt a Procuraturii Anticorupție. Să înțeleg, prima întrebare va fi către dumneavoastră, domnul Tofilat. Nu știu dacă are atribuții Procuratura Anticorupției în cazul dat cu neregulile care au fost constatate de ANRE. În primul rând trebuie să începem cu aceea că ANRE a mai făcut controle și la alte întreprinderi și rapoartele care erau prezentate întâi erau examinate în cadrul agenției. Da? Agenția emite o hotărâre că, iată, au fost constatate o serie de cheltuieli care nu sunt justificate, ele se exclud din tarif, da, ca să nu fie puse pe spatele consumatorului, și materialele respective se trimit la organele de anchetă, CNA, Procuratură, Ministerul Economiei, Guvern, Parlament, deci după competență. În cazul de față, noi avem de-a face cu o situație diferită. Deci raportul de control s-a făcut și el e ținut în secret de ANRE, avem mai mult de 4 ani de zile, au avut loc percheziții la întreprindere, deci compania Gaz Natural Fenosa confirmă că au avut loc percheziții, și noi vedem că fostul administrator care de fapt îi se face responsabil, Silvia Radu, de aceste încălcări, bine mersi, este promovat la funcție în primăria municipiului Chișinău și este promovat de canalele domnului Plahotniuc dimineața până seara. Și aici apare întrebarea logică, dar nu este oare vreo legătură între toate aceste lucruri? De ce ANRE ține în secret acest raport cu toate neregulile constatate? De ce s-au făcut percheziții, dar dosarele nu ajung să fie transmise în judecată, da? Și nu s-a duce claritate? Nu, Năgăcevski. Înseamnă cuiva îi convine acest lucru. Asta, cuiva trebuie să-i convină și această secretizare, la fel face niște dubii, trezește niște dubii. Absolut. Pentru că timp de 4 ani să nu întreprinzi nimic sau să te faci că nu vezi niște lucruri. Domnul Năgăcevski, vorbim despre, nu despre învinuirea persoanelor, dar vorbim și despre o sistemă care ajunge a fi una bătută în cuie, o sistemă care neglijează atât consumatorul cât neglijează și activitatea unor organe în stat. Da, este adevărat ce spuneți. Într-adevăr, constatăm un lucru regretabil. În Republica Moldova, monopoliștii își fac de cap. Uite-te, pentru Union Fenosa au fost creat și o instituție aparte, pentru domeniul energetic, Agenția pentru, Națională pentru Reglementare în Energetică. Spre regret, eu constat că Agenția Națională pentru Reglementare în Energetică își neglijează rolul său de bază de reglementare. Or, în situația în care ANRE constată vreun abuz în ceea ce privește aplicarea unor norme de drept, care duce la supra
plăți din partea consumatorilor, ANRE trebuie să intervină prompt în vederea reglementării situației pentru a preveni ulterioarele abuzii. Adică ea trebuie, are menirea să monitorizeze, să verifice și să reglementeze situația. Astfel, dacă e să analizăm situația cu cazul raportului ANRE, vom observa într-un mod straniu că atacul asupra Union Fenosa a mers pentru perioada 2010-2012. Investigând puțin situația, am constatat că în anul 2011, cam pe la acel moment, Consiliul Concurenței, atunci Agenție pentru Protecția Concurenției, de asemenea a emis o hotărâre prin care a stabilit abuz de poziție dominantă din partea Union Fenosa, deoarece acesta impunea consumatorii non-casnici să-și cumpere contoare cu monitoare LCD. De citire LCD. A fost contestat în instanță și instanța tot una a menținut. S-a constatat că agenții economici au cumpărat respectivele contoare, dar sumele așa și nu au fost restituite de către Union Fenosa, către consumatorii non-casnici. Dar vedem perioada 2010-2012. De ce doar în perioada asta ANRE a manifestat interes, exces de zel? De ce până în 2010 nu s-a făcut? De ce după 2012 nu s-a făcut nimic? Apare acest raport al Agenției Naționale pentru Reglementare în Energetică. Constatăm multe chestiuni destul de interesante și importante. El, în principiu, reprezintă un act de învinuire. Pentru că chiar e scris abuziv. Da, 29 de pagini în care, că l-am citit și eu zilele acestea, 29 de pagini în care la fiecare aliniat este scris nu s-a respectat, abuz, nu s-a respectat și să nu faci nimic și să nu întreprinzi nicio acțiune. Dar eu mă întreb și eu, faci raportul respectiv, ulterior nu intervine nicio acțiune în vederea limitării sau eliminării respectivelor pretinse abuzuri. Eu nu spun că sunt abuzuri sau nu până când nu a fost dată calificarea respectivă. Însă, dacă a fost o adresare către organul de urmărire penală și organul de urmărire penală a constatat că actul de audit făcut de către ANRE este neîntemeiat, eu înțeleg că trebuie să intervină o altă răspundere penală împotriva celor care au făcut actul de audit. În speță, mie mi se creează impresia că cineva încearcă să protejeze pe altcineva. Aparențele, la asta mă duce gândul. Mie mi-e interesant un punct, doar să-mi spuneți. Până în data de 1 iunie a fiecărui an, prezintă Parlamentului ANRE raportul despre activitatea agenției. Raportul prezentat este făcut public și se plasează. Ce s-a întâmplat din 2013 până acum? Parlamentul a audiat niște... Asta e vorba de raportul de activitate agenției. Aici, în cazul dat, noi vorbim de un raport de control. Dar raportul acesta de control, ANRE, ca organ care verifică, trebuie să menționezi. S-au făcut controle la operatorii cu tare, s-au constatat, da, evident că trebuie să menționezi, să explici Parlamentului, care te-a numit în funcție, cu ce te-a ocupat un an respectiv. Da? Ai făcut control, ce ai depistat, care sunt constatările și ce ai... Ce nu s-a făcut întreprez. În această perioadă, nimic. Absolut deloc. Deci interesul vine și până în Parlament, în perioada aceea, 2013? Mai mult ca atât, noi am solicitat un răspuns în scris la ANRE să ne explice din ce motiv raportul de control care s-a făcut la Red Union Fenosa în 2013 n-a fost examinat atât mai bine de 4 ani de zile. Care a și ANRE încearcă să se justifice precum că iată, este articolul 9 alineatul 2 din legea cu privire la energie electrică, care spune că timp de 30 de zile după finalizarea controlului trebuia să fie examinat. Numai că uită să spună că această prevedere a fost introdusă în lege după ce a fost finalizat acest raport. Deci el s-a finalizat în octombrie 2013, legea a fost modificată în martie 2014. Deci nu are niciun fel de atribuții. Deci ANRE, în cazul dat, nu știu cine a pregătit această scrisoare, dar... fac un îndemn la domnul Copa și să fie mai atent ce semnează, că probabil cineva încearcă să-l inducă în eroare. Da? Pentru că în cazul dat, se primește așa, atunci mai era în funcție Victor Parlikov, deci el a inițiat controlul în iulie 2013, peste două săptămâni a fost demis. După asta, Curtea Constituțională îl repune în funcție. Este aici vreo legătură cu demiterea? Nu știu, probabil au fost mai multe acțiuni pe care ANRE le-a făcut, mai ales controle la Moldova Gaz și cheltuieli. Și n-a plăcut cuiva și de aia a fost demis. După aia a fost restabilit de Curtea Constituțională în septembrie 2013 și la începutul martie 2014, când ANRE trebuia să examineze acest raport, el iarăși a fost demis. Este politizat după părerea dumneavoastră, ANRE? Întrebarea rămâne către Sergiu Ciobanu, care a rămas înlocțitorul directorul general la ANRE, începând cu martie 2014, și el trebuie să ne răspundă din ce motiv agenția n-a examinat acest raport, l-a tăinuit, l-a ținut în secret și a protejat-o pe Silvia Radu,
Dar nu știu cum apar organele de anchetă care fac percheziții la întreprindere. Anrieu n-a emis nicio hotărâre, n-a decis să transmită acest raport la procuratură sau la CNA. Dar organele de anchetă se duc și fac percheziții la întreprindere. Înseamnă cumva fizic acest raport a ajuns la organele de anchetă. Cui convine lucrul ăsta? Din punct de vedere juridic, domnul Năgăcevski, raportul fiind deja fizic ajuns undeva la organele de anchetă, ce pași trebuie să întreprindem și societatea civilă cumva? Sau trebuie să ia niște acțiuni, să întreprindă niște acțiuni? Haideți, eu am să încep de la ce, că raportul respectiv nu este un act administrativ, nu este o hotărâre, el este un raport de audit. Raportul de audit constată anumite fapte și el nu decade prin faptul că nu a fost prezentat, să spunem, către UN Finanță sau către alte instituții în termen de 30 de zile. În același timp, el nu poate fi contestat decât pe calea, spre exemplu, ARE, dacă ar fi emis o hotărâre, așa, atunci Union Finosa ar fi putut să conteste hotărârea și să facă un raport de expertiză prin care să pună la îndoială cele scris în raportul scris de audit. Acolo. Însă, în condițiile în care nu au fost întreprinși toți pașii ăștia legal, se creează impresia generală că raportul ăsta de audit, ascunderea lui, mai bine zis, a avut un alt scop și de a proteja, să spunem, Union Finosa și de a nu pune la bătaie Union Finosa și de a lăsa în cârca oamenilor sumele care sunt incluse și denunțate în respectivul raport și a trece cu vedere toate lucrurile respective și de a proteja interesele monopolistului. Și aici ține de urmărire penală. Odată ce ajunge un raport la organul de urmărire penală, evident, organul de urmărire penal trebuie eventual să inițieze un proces penal în vederea stabilirii adevărului. Din ceea ce ați citit dumneavoastră, Procuratura Anticorupției, din ceea ce am înțeles, Procuratura Anticorupției a numit, presupun că a făcut un dosar penal, da, a inițiat o cauză penală și a numit o revizie economico-financiară și ar fi constatat în revizia sa economico-financiară că uite cele indicate în respectivul raport nu se adeveresc. În situația cum dată putem? Ar trebui să vedem cel puțin. Dacă nu se adeverește nimic, atunci pentru ce mai este cauza penală în continuare? Să verifică ceva în continuare? Sau este ordonanță din clasare a cauzei penale? Correct. Noi nu cunoaștem nimic. Și de aici ne se creează impresia că aici se încearcă să acoperi o grămadă de noroi cu altă grămadă de noroi. Și asta demonstrează că noi avem o problemă sistemică. Lipsa de conlucrare în sistem, sau mai bine zis, sistemul așa face ca să-și acopere găurile. Adică dacă stânga face aiurea, dreapta să acoperă și invers, și respectiv instituțiile de stat nu vin în vederea protejării intereselor consumatorilor și a omului, dar în vederea protejării intereselor monopoliștilor și a funcționarilor de stat. Ceea ce după mine este o problemă gravă care afectează statul de drept și într-adevăr va putea duce la aceea când Republica Moldova într-un moment o să avem o dictatură clasică dacă mergem pe aceeași cale. Și va sărăci populația, atâta-i tata. Suferă până la urmă doar populația. Un mic comentariu aici. Da. Deci Procuratura Anticorupției, în mod normal, dacă vroia să facă claritate pe acest subiect, trebuia să dăie un comunicat în care să explice. Stimați cetățeni, pe data cutare a fost deschis dosarul sau procesul penal, numărul cutare, sau au avut loc percheziții la data cutare. Nu s-a constatat nimic, iată ordonanța de clasare, dosarul din începând cu data respectivă nu mai este valabil. Dar ei trebuiau să dea numărul, data, concret, când, cum, pentru că rămâne asta în spațiu public și oricând poate fi verificat. Exact. Dacă ei au spus că ei, noi n-am găsit nimic, nu știu ce, dar n-au dat niciodată nicio cifră, asta înseamnă că ei încearcă să ne inducă în eroare. Fix așa cum face Silvia Radu. Deci, în noiembrie 2015, dacă ne uităm la ședința publică la ANRE, se discutau tarifele la energie electrică, colegul meu, domnul Șoito, a întrebat-o pe Silvia Radu. Doamna administrator la Fenosa, ne-ați cunoașteți de raportul ăsta de control? Nu există așa ceva. Adică dumneavoastră i-a mințit în spațiu public, spunând că nu există acest raport. Mai departe, noi aflăm că s-au făcut percheziții, de fapt, dumneavoastră este bănuită de aceste nereguli și organele de anchetă au inițiat cel puțin două cauze penale din informațiile pe care le dețin eu și ea apare brusc în spațiu public. Da? În alte situații, persoane exact de rangul ei ar fi fost... Și acum eu, în calitate de cetățean, îmi pun întrebarea, cui convine promovarea acestui candidat care are e certat cu legea, da? Cine o împinge pe Silvia Radu în fruntea primăriei? Să nu uităm că a fost numit în noiembrie 2017 de către Nistor Grozavu, care a fost eliberat la fel cu dosare penale.
Deci fost aici o anură așa negativă în jurul special la toate... ca să promoveze candidatul comod lui Plahotniuc. Vreau să revenim la raport și să dau citiri doar câtorva care puncte din acest raport, care pentru mine au fost destul de importante și complicate în viziunea întregului raport, dar până la urmă ele implică formarea, mecanismul formării tarifului pentru consumatori și ceea ce la un moment dat aici se subînțelege că acest tarif exagerat ridicat a fost în favoarea Red Union Fenosa. Evidența contabilă conform planului de conturi contabil spaniol și în limba doar spaniolă, ceea ce este o încălcare a legislației în vigoare. Da. Profitul nerepartizat constituie 584 de milioane de lei. Este de menționat că în perioada anilor în care a fost făcut raportul 2010-2012, din profitul obținut n-au fost repartizate careva sume pentru dezvoltarea întreprinderii. Deci unde se ducea acest profit? Nu se dezvolta întreprinderea, se făcea altceva. La capitolul investiții, analiza structurală a investițiilor din 2010-2012, la unele obiective s-a înregistrat o creștere, la altele o descreștere. Și investițiile nu sunt îndeplinite, sunt sume exagerate, mari, destul de mari, în care aceste investiții nu au fost îndeplinite. Și condiții egale de examinare a solicitărilor de extindere a rețelelor electrice necesare consumatorilor. Chiar mi-a fost foarte interesant acest capitol. 90% din oameni care și-au pregătit rețelele nu au fost acceptați, în schimb au fost acceptate acele rețele care erau doar 10% pregătite. Și iarăși cu cheltuieli și cu sume destul de diferite și exorbitante. Domnul Tofilat, cum consider mecanismul de a tarifului, de calculare a tarifului aici, pe parcursul perioadei cât a fost doamna Silvia Radu, a fost majorat de câteva ori. Consumatorul, în baza la toate acestea, ar putea acum să ceară schimbarea acestui tarif și recalcularea lui? Bineînțeles că da. Tariful presupune un mecanism de acumulare a diferențelor, a devierilor, da? Pentru că tariful este o valoare calculată, da? O chestie planificată, niște cheltuieli pe un an de zile. Evident că cheltuielile reale, ele diferă de ceea ce e planificat. Tot timpul apare o diferență. Dar și ea se include sau se scoate din următorul tarif. În mod normal, dacă s-au constatat niște încălcări, abateri, cheltuieli nejustificate în perioada precedentă, ele se deduc din următorul tarif, adică mecanismul prevede... Mecanismul legal prevede absolut soluționarea problemei date. Excluderea acestor cheltuieli din tarif. Doar trebuie să avem o agenție care are coloană vertebrală și nu lucrează când îi se apasă butonul de undeva de la guvern sau de la GBC și îi spune, băieți, s-ați coborât tariful cu 20% sau l-ați ridicat cu 15%. Da? Agenția trebuie să fie un organ independent. Lucru care la noi astăzi nu există. Nu există. Și trebuie un organ care supraveghează respectarea principiului eficiență maximă la costuri minime. Ceea ce este în legi e scris foarte bine, numai că problema că legea la noi nu se respectă. Da, asta e problema. Domnul Nagacevski, știu că ați vorbit că zilele acestea s-a mai întreprins niște acțiuni pentru verificarea și pentru care sunt acestea și ce înseamnă ele și care va fi eficiența lor. Da, din cât cunosc eu, un deputat din cadrul fracțiunii Partidului Socialiștilor a denunțat respectivul raport ARE, inclusiv și ceea ce ține de hotărârea Agenției pentru Protecția concurenței, a denunțat cele inserate în respectivele acte, a denunțat la Procuratura Generală, de asemenea s-a înaintat și un demers către Agenția Națională pentru Reglementare în Energetică, în vederea recalculării tarifului și excluderea acestor sume, incluse în opinia respectivului deputat, în mod abuziv în tarif și diminuarea tarifului cu excluderea respectivelor sume din tarif. Sperăm că va avea vreo reacție Agenția Națională de Reglementare în Energetică. Este vizibilă acțiunea, da, dar este realizabilă? Eu sunt convins că da, în situația în care ANRE-ul va manifesta verticalitate, ei în mod normal ar urma să facă o verificare suplimentară de după 2012 până în 2018, să calculeze ce sume au fost incluse în mod nereglementat în tarif, să le excludă din tarif și asta ar putea să ducă la o diminuare esențială a tarifului, după mine, dacă analizăm situația. Dar iarăși eu vreau să mă întorc la momentul cu ANRE-ul. ANRE-ul, după respectivul raport, neemițând o hotărâre, asta presupune, după mine, complicitate. Neglijență în serviciu.
Organul de urmărire penală a verificat dacă factorii de decizie din cadrul ANRE au întreprins toate acțiunile ce țin de ei în vederea neadmitirii de lapidării bunului cetățeanului, inclusiv și a statului. Fiindcă din raport se vede că și a statului au fost... Statul a suportat chiar... Statul tot este consumator și plătește. În plus, au fost încasate de la consumatorii noi încasne și anumite sume esențiale care sunt menționate printr-o decizie a Curții Supreme de Justiție. Adică Consiliul Concurenței... Da, decizia din 29 mai 2013, așa care deci o am și eu. Deci Consiliul Concurenței a sancționat comportamentul abuziv al Union Fenosa cu o amendă. Însă, în continuare, în vederea reparării prejudiciului civil, consider eu că ar trebui să fie o conlucrare între structurile statului. Adică are în continuare, eventual, procuratura pentru a găsi un instrument de restituire a sumelor supraplăților făcute de către consumatorii non-casnici. Nu cumva e vorba de vreo îmbogățire fără justă cauză a în fenul ăsta de pe seama cetățeanului. Nu știu, eu consider că aici există probleme. Nu cumva vorbim de vreo înșelare a clienților. Nu știu, trebuie de verificat lucrurile astea, fiindcă în situația în care pe de o parte se aruncă atâta informații, material probatoriu, care pentru mine reprezintă fapte, iar pe de altă parte nu există nicio reacție, păi consumatorul nu că își pune întrebări, dar el este indignat. Eu tot sunt consumator și eu tot sunt indignat când constat că la mine în tarif sunt incluse anumite sume de salarii excesive, ca spre exemplu, de pază de corp, de mașini, casă cu 2-3 etaje. De ce eu trebuie să achit plățile respective? De, a fost eu achiziții de recepționare, aici vreau să menționez, a apelurilor telefonice aferente oficiului telefonic 24, iarăși cu niște mari întrebări de ce s-a întâmplat asta și care sunt calculele și, într-adevăr, toate lucrurile astea pun pe seama consumatorului un tarif supraexagerat. Am constatat că și achizițiile publice, nu știu dacă acum mai trec prin achiziții publice, dar înainte încheiau contract Union Fenosa fără a trece procedura achizițiilor publice care garantează un anumit nivel de transparentizare. Absolut, lipsă de transparență. Ce se întâmplă astăzi la Union Fenosa? Cineva știe cu ce s-au finalizat acele percheziții? Pentru ce au fost făcute acele percheziții? Care a fost scopul lor până la urmă? Care au fost de a presa pe cineva, de a prelua controlul. Eu îmi pun întrebări și eu am dreptul să îmi pun întrebări ca cetățean în situația în care statul a preluat nu controlul, nu pentru a-l transmite sau tot a face un monopol. Aici e altă întrebare. Apropo, aici e o situație așa destul de delicată pentru domnul Plahotniuc, pentru că dacă o să fie controle de către organele de anchetă la Red Union Fenosa și se vor constata acele abateri pe perioada când era Silvia Radu administrator, îți primești candidatul care se sună de democrat în fruntea primăriei, că are probleme cu legea. Dar stați un pic, nu numai candidatul care se sună, dar mai este și domnul Copaci, care este la fel din PD. Bun, domnul Copaci nu era în perioada 2014, el a venit un an în urmă. Da, dar și acum ar putea aici să facă niște acțiuni. Întrebările sunt către Sergiu Ciobanu, care atunci, începând cu martie 2014, era director interimar. El trebuie să răspundă de ce a tăinuit acest raport, de ce nu l-a examinat în public și, de fapt, a ajutat operatorul să includă în tarif niște cheltuieli nejustificate. Deci el a tăinuit acest raport și trebuie să răspundă pentru asta. Și mie foarte mult mi-a plăcut reacția Silviei Radu la constatările acestui raport. Deci ea nu vorbește despre faptul că... Adică i-am adresat câteva întrebări. În primul rând, de ce a mințit că nu există așa raport? Când s-au făcut percheziții la companie și este ea sau nu partea vreunui dosar penal. Dumnezeu a spus că el n-a răspuns nici la o întrebare, dar a spus că ea are medalii de la regele Spaniei. Păi tine omul te întreabă concret, de ce minți? Eu am medalii. Dar care e legătura una cu alta? Deci ea la întrebările astea n-a răspuns nici până în prezent. Înseamnă că... Din punct de vedere juridic, domnul Năricescu, persoana care a fost în funcție, în capul Red Union Fenosa, acum, după ce nu mai este, poate fi urmărită penal sau să-i se deschidă un dosar? Sau... Deci factorii administrativi, indiferent cine nu ar fi ei, chiar dacă părăsesc funcția, asta nu presupune că dacă au făcut vreo infracțiune în exercițiul funcției, nu sunt pasibili de atragere la răspundere. Problema e că trece vremea, trecând vremea, expiră termenii de atragere la răspundere. Deci poate asta ar fi un detaliu care se urmărește. Nu exclud. Eu am privit cu foarte multă atenție atât reacția domnului Tofilat, cât și reacția doamnei Radu și am constatat... Domnul Tofilat a fost destul de aprig în a... Domnul Tofilat acționa cu probe...
cu argumente, însă doamna Radu a mers pe formula victimizării și trollingul împotriva domnului Tofilat. Eu nu știu dacă asta este chiar atât de bine. Pentru mine, ca eu să-mi creez, fiindcă vorbim deja și de alegeri, pentru mine, pentru a-mi crea o imagine clară cu privire la respectiva persoană, eu trebuie să mă asigur că ea este integră. Corect. În situația în care eu văd că există un raport a REU-ului. Văd că există o hotărâre a Agenției pentru Protecția Concurenței. Eu mi se creează impresia că respectiva persoană este șantajabilă. Ea nu este integră. Ea va lucra pentru sistem, pentru cel care o torpilează, o promovează. Da. Și pentru mine ca cetățean, pentru mine ca votant, aș vrea să aud și cealaltă parte. Cealaltă poziție, însă cealaltă poziție nu există. Poziția cealaltă este că Tofilat este un frustrat. Așa a fost. Însă, reieșind din pozițiile care au fost prezentate din punct de vedere juridic, eu nu știu dacă Tofilat este frustrat în cazul dat. Adică eu i-aș da dreptate lui. Ca avocat, eu mai mult sunt în dreptate în a-l crede pe domnul Tofilat și nu de a crede poziția invocată de către cei de la Union Finosa sau, pentru că, în principiu, poziția nici nu a prea fost denunțată de partea cealaltă. Un candidat care își asumă niște responsabilități într-o funcție pe care o va obține, având în spate ceea ce spunem noi, păcate, nereguli atât de mari, cum ziceți dumneavoastră, a fost fiind și șantajabilă, în continuare va fi ascultător, va comite și aceleași greșeli și poate și mai mari, sau această persoană a venit intenționat, a fost pusă intenționat ca să exercite un rol anumit? Deci este un candidat foarte comod pentru Plahotniuc. Silvia Radu, în primul rând, a mințit. Și a mințit numai o dată că așa raport nu există, că ea n-a făcut nimic rău. Doamna Radu, este raportul. Care e problema? Nu o spun eu, nu o spune Șoitu, nu o spune domnul Agacevski sau dumneavoastră. O spun controlorii ANRE care au ridicat documentele la companii pe perioada de activitate dumneavoastră. Da, dar nu o spun deci organele minte, competente prima. Care ar putea să Doi, facă... Doi, ea probabil figurează niște dosare penale. Deci e candidatul perfect pentru Plahotniuc în fruntea primăriei. Să fie ascultător, aceste dosare penale iar sunt ascunse? Sau... Și nu uitați cum de o chestie. Bineînțeles că sunt ascunse. Da? Percheziții sunt, dar finalitate nu e. Deci când se face percheziții, iei dosarul și îl duci în judecat. Da? Uh-huh. Ca să atragi la răspundere persoana responsabilă. Și nu uitați încă de o chestie. Nimeni nu pune întrebarea, dar de ce Silvia Radu a plecat la Finosa? Da. De la un salariu de 440 sau 450 de mii de lei pe lună. De lei la primărie. Da. Adică omul a plecat de la un salariu de 450 de mii de lei pe lună. Nu spun întrebarea de ce. Aici eu analizând raportul am văzut și mai mari salarii. Și de 520 de mii. Nu este doar 430 de mii. Da, acolo e cifra medie. Mai departe, nu știu cum se primește așa, că după ce a plecat Silvia Radu, când pe la sfârșitul 2015 a plecat, peste 3 luni de zile, ea își depune candidatura la președinte. Nu, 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 nu. Peste 3 luni deci, zile politică. Semnează un nou contract de procurare energiei. Tot cu firma aceea Căpușă Energo Capital. Dar prețul scade cu 28% după ce a plecat Silvia Radu. Uitați-vă cum face astăzi tender Finosa. Oferte publice, se transmit din timp la toți furnizorii, se fac concursuri publice, se monitorizează de observatori. Deci acum lucrurile s-au schimbat, dumneavoastră. Absolut. Și prețul atunci s-a dus în jos, deci vă spun, în 2016, în martie, după ce a plecat Silvia Radu, noi am început să plătim mai puțin cu 60 de milioane de dolari anual. Sunt iarăși date confirmate. Acum eu îmi pun întrebarea, asta ce e o bună voință din partea lui Plahotniuc și Șefciuc, prin firma aceea Căpușă Energo Capital, să facă un bine cetățenilor Republicii Moldova? Eu nu cred în povești. Da? Să ne spună Silvia Radu, cum așa negocia ea prețul la energie și de ce a tăcut și n-a spus nimic despre existența acestei firme Căpușă Energo Capital? Ea doar luptă cu corupție, o vedem în fiecare zi, dă afară funcționari din primărie, numește funcționari din oamenii care au finanțat Partidul Democrat. Adică eu înțeleg așa, dacă lupți cu corupția, o faci în permanență, nu în ajun de alegeri, să ungi ochii la oameni. Nu, o faci în permanență, zi de zi. Adică tu, fiind în fruntea companiei Red Union Finosa, n-ai spus nimic de Energo Capital. Că ne jucuia da, de bani. Domnul Tofilat, ea fiind atâția ani în funcție, ea convenea foarte mult celor de la guvernare în cazul acesta, putem spune. Da, bineînțeles, cu dosare penale, cu posibilitatea nu doar, să... Nu doar acum este promovat, dar și pe atunci, pe timpuri, ea convenea, din momentul în care a ajuns în funcție.
Bineînțeles că da. Deci eu presupun că după ce s-au constatat aceste abateri de către Andrieș, dosarul a ajuns pe masă la Plahotniuc, pentru că acolo se iau deciziile, el precis că vine și flutură așa cu dânsul. Păi, dar în 2012 Plahotniuc nu avea așa putere? Sau... Nu, deci constatările Andreu le-a făcut la sfârșitul anului 2013. Uh-huh. Da? Și după aia, probabil, raportul ăsta cumva a ajuns pe masă la Vlad Plahotniuc. El a rugat organele de anchetă să facă control, așa să vadă ce se întâmplă acolo și acum flutură cu aceste documente în fața Silvera. Dar ce a făcut alianța? S-a împărțit atunci cu... Asta rămâne să-mi răspund membrii alianței foștii. Pentru că suntem la mijlocul emisiunii și da, vreau neapărat să auzim tot ceea ce încercările noastre pe care le-am făcut pentru a comunica cu cei de la ANRE și care s-au soldat cu eșec. Regia, vă rog frumos să puneți convorbire telefonică cu anticamera ANRE. Dumneavoastră trebuie să aveți o persoană care este responsabilă cu presa. Da, ne-i plecată în deplasare. Noi deja v-am comunicat că toți reprezentanți sunt ocupați. Din partea ANRE nu o să fie cine să răspundă. Nici prin telefon? Poftim? Nici prin telefon? Nu. Dumneavoastră cine sunteți și ce funcție aveți acolo? Sunt din cadrul agenției. Lucrez. Cum vă numiți? Laura, spune. Și familia? Contează? Da, deoarece dumneavoastră sunteți colaborator și vrem să știm cu cine vorbim și de ce nu vreți să ne dați. Numele și familia, funcția dumneavoastră în cadrul agenției, vă rog frumos. Eu pot să vă dau număr, dar nu pot să spun poziția. Dumneavoastră aveți o funcție acolo, vă rog frumos, numele, familia și funcția. O să revin mai târziu, o zi bună. Da, revenim în studio. Din păcate, acesta a fost rezultatul comunicării mele cu ANRE. Îmi pare foarte rău, domnul Copaci, nu știu dacă cunoaște că noi astăzi toată ziua am sunat la ei. Am fi vrut foarte tare ca să aflăm și părerea acestora, dar din păcate nu am reușit. Dumneavoastră, domn Tofilat, cum considerați acum ce se întâmplă în ANRE? Ce consideră ei că ar fi bine să facă sau se gândesc de ce sunt lipsă în spațiu public și chiar după finele lunii aprilie, când s-a făcut public raportul nou? Haideți așa, la noi, ultimii 3 ani de când eu mă preocup de domeniul energetic, au observat o chestie. La noi, ANRE-ul, nu știu cum așa se primește, că ultimul află că trebuie de redus tarifele, după ce toată lumea știe, după ce prim-ministru iese și spune ce trebuie de făcut, atunci ANRE-ul se trezește. Deci eu presupun că în situația creată, că a apărut acest raport în spațiu public, că planează suspiciuni asupra Silviei Radu, la GBC încă nu s-a luat decizia cum de gestionat această situație și de aceea ANRE-ul tace, pentru că n-a primit încă indicații ce să facă. Păi le spunem ce să facă, oameni buni. Este raportul, el trebuie actualizat, el trebuie examinat în ședință publică, de ascultat și opinia companiei. Dacă sunt nereguli, înseamnă că materialele se transmit organelor de anchetă, se inițiază urmărire penală și se atrage la răspundere persoana vinovată. Dacă Silvia Radu a contractat servicii de consultanță printr-o companie fondată tot de dânsa, păi banii și ea se recuperează și se întorcă înapoi, se returnează consumatorilor. Apropo, fără a face un concurs sau fără... Absolut. Aceste firme, într-adevăr, aparțin și ele sunt... Nu, eu înțeleg. Orice companie, la un moment dat, are nevoie de consultanță. În cazul dat, te adresezi la companii specializate care prestează așa servicii, dar nu-ți fondezi tu un SRL unde tu ești administrator, tu ești proprietar și închei contracte de la Fenosa cu propria companie, da, și pui cât 170 de milioane de lei pe spatele consumatorilor. Păi așa poți să faci consultanță cine vrea. Întrebarea e cât asta de eficient pentru mine în calitate de consumator. Domnul Găcevski, ce ne au astăzi când l-am sunat? Ei au zis că ei nu știu nimic despre acest raport. Ei ar fi trebuit să se autosesizeze. Nu mai înțeleg nimic. Ce ne au, nu știe nimic. Procuratura Anticorupției are dosar în gestiune. Ceva e putred la mijloc. Procuratura Anticorupției lucrează în colaborare cu Centrul Național Anticorupției. Ce se întâmplă în țara asta? Nu pot să vă răspund eu dumneavoastră. Eu un lucru înțeleg în situația în care, fiindcă noi analizăm aici mai mult din punct de vedere penal, noi trebuie să analizăm aici, există două laturi, latura penală și latura civilă. Morală, latura civilă. Penală
să se ocupe organele de urmărire penală. Și aici ține de latura civilă, este extrem de important să intervină Agenția Națională pentru Reglementare Energetică, să găsească acel instrument legal, să reglementeze situația în vederii reintrării în legalitate, restabilirii dreptului de proprietate a cetățeanului Republicii Moldova, fiindcă Union Finosa, după câte știu eu, are în subordinea sa mulți consumatori. Câte procente? Nu știu, dar presupun mai mult de 50%. 900.000 de cetățeni se află achită tarife electrice Union Finosa. Ei trebuie să intervină cu anumite reglementări în vederea restituirii sumelor, de găsirea unui instrument pentru restituirea respectivelor sume și în același timp să se limiteze salariile la administratori, să se limiteze veniturile, profiturile și alte sume care se includ în tarif. Ca, spre exemplu, cu salariul. Eu mă întreb, 2010-2012, 430.000 de lei, dar după 2012, oare se plătește mai puțin salariu? Dar până la 2010, oare se plăte mai puțin salariu? Dar de ce până astăzi nu s-a intervenit? Că în Uniunea Europeană se plătea salarii de 20-30.000 de euro, nu exclud, acolo sunt salarii și de 100.000 de euro. Asta a fost replica doamnei Silvira, că în Europa se plătesc așa salarii și noi nu știm despre asta. Noi vorbim de un monopolist care prestează un serviciu social. Noi nu vorbim de o profesie liberală, nu vorbim de o întreprindere exclusiv pe criterii economice care funcționează. Ea funcționează în raport cu cetățeanul de rând și cu cel sărac și cu cel bogat. Noi trebuie să reieșim din situația respectivă când stabilim tarifele, când ne stabilim nouă salarii, când ne stabilim nouă dividende. De altfel, astăzi a mai apărut o informație destul de interesantă pe pagina lui Platon Vecislav, a fost menționată. Vreau să zic la final despre ea, dar dacă acum veniturilor respective care sunt păstrate de sute de milioane de lei erau păstrate pe conturile Victoria Bank pentru a scoate anumite procente, să înțeleg eu, de pe sumele respective. Nu știu dacă asta este cea mai justă formulă de acțiune, ținând cont de specific. Băi, tu dacă ai 500 de milioane de lei pe conturi, tu nu investești în rețele, să spunem, stragi liniile electrice pe sub pământ, așa cum prevede, ca să faci într-un stat european. Dar pretind salarii ca într-un stat european. Păi, investește ca în statele europene pentru a pretinde respectiv. Salarii. Adică nu se face nimic, se scurge tot ce este posibil din bugetul cetățeanului de rând, dar se cere salarii ca în Uniunea Europeană. Nu știu, asta este injust după mine și cel puțin imoral. Dacă nu penal, este imoral și după mine, din punct de vedere civil, există o neclaritate de ce în Rio nu face nimic. Pentru mine cea mai mare problemă nu este în Union Finosa, este monopolist. Toți monopoliștii abuzează. De ce? Dar nu în așa hal, domnul Nagăcevski. Toate monopoliștii au niște elemente de abuz, dar nu în așa hal. Până când să se permite, deci monopoliștii atâta timp... Noi mai avem monopoliști în Republica Moldova, dar chiar așa. Monopolistul cât îi nu e, dar voie, el o să bagă mâna până la umăr. Dar ea trebuie oprit această... Păi pentru asta și este instituția de reglementare. Unde este instituția de reglementare? De ce ea tace? Ea că ați spus numai ce discuții cu un funcționar de la Agenția Națională. Asta este nivelul oamenilor care lucrează. Sau această femeie, auzind că jurnaliștii s-au interesat, a fost obligată să vorbească așa. În așa hal. Nu este admisibil să funcționăm noi așa. Pe noi ne fură ca hoț în ziua neaza mare după mine, fiindcă Anreu stă și acceptă orice fel de tarife și noi stăm și ne plângem de milă. Nu uitați cine-i pus în fruntea agenției. Persoanele, cei cinci directori persoanele comode au fost. Da, care iau decizii. Tot timpul au fost alese, persoane comode. La fel șantajabil, la fel comoz, ascultător, deci dacă au constatat ceva abateri în reguli, că s-a furat de acolo sau de dincolo, e primul lucru ce fac. Duc dosarul la curator, la partid. Partidul raportează la unde GBC, lui Plahotniuc, iată sau ce facem cu materialul ăsta. Dacă putem scoate ceva din trânsul, da, să scoatem. Așa se face la noi. Domnul Găcevski, în situația aceasta, când acești legea cinci directori... Legea rămâne pe urmă, consumatorii lasă să-și plătească. Sunt și șantajabili. Societatea civilă are vreun pas, totuși, o acțiune care ar putea să o întreprindă? Chiar și acum, cu aceste contoare, dumneavoastră ziceți, iată, nu, doar avem ONG-uri, sumedenii, care sunt, până la urmă, și ei interesați de... Bine, societatea civilă, pentru mine, nu este echivalent cu asociațiile obștești. Pentru mine, societatea civilă, suntem noi toți oameni și recunosc, societatea civilă în Republica Moldova este apatică. Nu știu de ce, fie că este dezamăgită, fie că nu există un lider care se poate să-i coordoneze. În mod normal, sau intenționat a fost dezbinată este nevoie de pus o presiune publică
serioasă asupra Agenției Naționale pentru Reglementare în Energetică, eventual asupra Parlamentului, ca să stabilească ce se întâmplă, oameni buni, de ce Agenția Națională până în prezent nu își exercită funcțiile așa cum este prevăzut de legislația în vigoare. Oare este ok sau nu? Adică eu aș merge pe ideea unor proteste, pe inițierea unor grupuri de discuții în care să fie incluși societate civilă, ANRE, Parlament, de găsit anumite instrumente ca să nu mai admitem asemenea abuzuri, să-i spunem, chiar dacă deci, cum se întâmplă asta? Deci, în lege nu este reglementat clar o anumită chestiune și atunci Uniunea Finanță sau în general un monopolist intervine cu anumite reglementări interne. Și în situația în care se constată că ei, prereglementările sale interne, depășesc bunul simț, pentru asta trebuie să intervină acea instituție de reglementare care să le stabilească o normă imperativă prin care ei să revină la bunul simț. Pentru că este anume latura morală extrem de importantă care ați spus-o și dumneavoastră. Dacă în lege nu este stabilit că, uite, limita salariului este de 10.000 de lei, păi atunci monopolistul spune 500 și 1 milion de lei pe lună, de atâta că el știe că el o să includă în tarif suma respectivă și pe contul consumatorului să fie întoarsă în bugetul respectivului monopolist. De aceea, agenția trebuie să-și exerce la timp rolul. La timp. Dacă nu au capacități, nu au posibilități, în cazul dat ei trebuie să anunțe publicul că băi, avem nevoie de bani, avem nevoie de cadre, avem nevoie de suport financiar sau de altă natură, sau avem presiune asupra noastră. În situația în care voi taceți înseamnă că eu consider că voi sunteți complici, fie eu consider că voi manifestați neglijență în serviciu care cauzează un prejudiciu grav cetățenilor Republicii Moldova. Prejudiciu în proporții nu că mari, dar deosebit de mari. Sumele, noi constatăm suprapăți. Dau eu creditare raportul de audit. Dar am eu altă probă care să-mi spună că este altfel? Nu am, nu văd. Este. Ce fac eu în cazul? Da. Până mai spune niște o încălcare care la fel este foarte importantă, vreau să vă întreb, domnul Tofilat, astăzi a fost scoasă din cursa electorală Regina Apostolova pentru niște bani veniți de pe alte conturi, cu toate că ieri Șor a declarat în conferința de presă că acești bani sunt veniți exclusiv dintr-o companie moldovenească. Acest caz cu Silvia Radu, ar putea situația aceasta crea în jurul Red Union Fenosa, ar putea fi un element care să pornească scoaterea din cursa electorală a Silviei Radu? De ce să mergem noi așa departe? Vinerea trecută, dacă nu greșesc, da, vinerea trecută, a fost o ședință la Comisia Electorală Centrală, unde s-a examinat, printre altele, și sesizarea depusă de Valeriu Munteanu, privitor la faptul că Silvia Radu n-a colectat semnături suficiente și valabile. Da? Deci, ce am constatat din acea ședință? Din 13.000 de semnături colectate și depuse de către candidatul Silvia Radu la Comisia de Circumscripție, care e în cadrul primăriei, 2.000 au fost declarate nevalabile acolo pe loc. Din 11.000 rămase, s-a dus un membru cec și a verificat 60 de liste, câte 30 semnături pe listă, adică 1.800 de semnături, scris cu 1.800 de persoane care au semnat, 60 de liste scris cu aceeași mânuță. Lucrul ăsta interzis de lege. Fiecare care își depune, își declară susținere pentru un candidat, semnează cu mâna proprie. Completează numele, familia, datele, buletinul, adresa și așa mai departe. Dacă s-a scris de mână o listă, ea se declară nevalabil. Și asta acolo a fost lăsat cu vederea. 11.000 minus 1.800, noi deam primim mai puțin 10.000 semnături. Deci Silvia Radu, pur și simplu, nu trebuia înregistrată în cursă electorală. Da? Și ea încearcă să mă atace pe mine, că iată, vedeți voi, Tofilat nu reușe să strâng semnături. Doamna Radu, răspundeți în primul rând de dumneavoastră și pe urmă să discutăm despre activitățile mele. Poate fi aceeași întrebare, poate fi sesizat în prezența Silviei Radu în campanie electorală după așa acest raport? Bine, eu nu cred că asta efectează statutul ei de candidat din punct de vedere juridic, însă nu-i spună, dar din punct de vedere moral, pentru mine este o problemă, dacă dumneavoastră este sau nu este integră. Eu voi crede în dumneavoastră ei ca primar, chiar dacă va fi numită ca primar și nu vor permanent vor zbura anumite suspiciuni deasupra mea că dumneavoastră ei execută anumite indicații și în principiu dacă va acorda un lot de teren, să spunem, executând vreo decizie a Consiliului sau va emite vreo autorizație, eu permanent o să-mi pun întrebări, dar nu cumva asta a fost făcută la indicația cuiva. Și asta este negativ pentru mandatul de primar. De aceea eu am nevoie de o persoană integră. Eu, ca cetățean, voi încerca să votez o persoană integră. Și mai ales că ani de zile persoana care astăzi pretinde că vrea să conducă municipiul Chișinău, ani de zile ne-a furat prin tarife și acum vreți să fie numită la primărie. Stați un pic. Dar să ne clarificăm cu activitatea care ți-a avut-o la Red Union Fenosa și după asta discutăm de primărie.
Și ultima ce am zis eu, că la fel în acest raport este vorba despre condițiile când întreprinderea beneficia din împrumuturi de la companii internaționale la o dobândă de 4,8, iar aceasta a contractat de la o firmă Glover Financial and Treasury, companie care fiică fondatoarea Union Fenosa, și a luat împrumuturi cu o dobândă de 14%. În situația aceasta, companiile internaționale sau chiar același Bert, care în aceeași perioadă a contractat împrumut cu 4,8, de ce nu se a luat atenție și alte companii internaționale la această... Sau aici nu se implică? Haideți să explic eu întâi cifrele. Deci lucrurile stau destul de simple. Compania se creditează la instituții financiare internaționale, puternice. Da, adică Berdu, AFC-ul, ok. Ele dau dobânzi de genul 4-5% anual. Paralel, vedem că, adică, controlorii în regulă constată că Red Union Fenosa a contractat credit de la o companie fiică a acționarului spaniol, da? O dobândă cu 10% mai mare. Ce se întâmplă în cazul dat? Dobândă mai mare înseamnă că cheltuielile tale ca și companii cresc. Înseamnă că ce faci? Descrește profitul. Cu alte cuvinte, asta se numește evaziune fiscală. Și este articol prevăzut de legea procesuală penală. Ce se întâmplă? Care la fel nu a fost absolut. Exact. Deci tu artificial mărești cheltuielile pentru a reduce profitul și a plăti mai puțin impozite. Asta e evaziune fiscală. Foarte simplu. Da, din păcate avem ce avem. Sper că după emisiunea noastră se vor autosesiza organele competente. Andrei va răspunde la telefon. Obicei, neapărat, ca de obicei, da. Și societatea civilă, nu trebuie să fim pesimiști, trebuie să sperăm la lucruri frumoase. Și cei ce s-a inițiat și deputatul pe care dumneavoastră ați menționat vor lua act de aceste cereri și vom avea careva răspunsuri. Unde noi cetățenii nu vom mai naște în sufletul nostru aceste dubii față de unii candidați în campanie electorală pentru funcția de primar al capitalei. Eu vă mulțumesc pentru prezența în studio, vă doresc o seară frumoasă. Mersi, domnilor și domnilor, punem punct astăzi emisiunii aici și vă aștept marți și vineri la ora 19 să discutăm noi despre noi. La revedere!